Începând cu data de 17 octombrie, ora 8, s-au pus în aplicare următoarele măsuri. Obligativitatea purtării măștii de protecție în toate spațiile publice deschise, iar persoanele vaccinate nu sunt exceptate de la această măsură. În conformitate cu dispozițiile legale în vigoare, în localitățile Șimian și Malovăț se interzice circulația persoanelor în afara locuinței sau gospodăriei în intervalul orar 5-20 cu anumite excepții. Luând în considerare situația epidemiologică generată de virusul SARS-CoV-2 de la nivelul comunelor Șimian și Malovăț cu satele aparținătoare, începând cu data de 17 octombrie, ora 8, pe o perioadă de 14 zile, s-a instituit măsura de carantină zonală pentru cele două comune din județul Mehedinți. Rata incidenței cumulative COVID-19 la 1000 de locuitori în comuna Șimian este de 8,62, iar în comuna Malovăț este de 9,80. De precizat că măsurile privind restricțiile de circulație nu se aplică persoanelor care sunt vaccinate împotriva virusului SARS-CoV-2 și pentru care au trecut 10 zile de la finalizarea schemei complete de vaccinare, respectiv persoanelor care se află în perioada cuprinsă între a 15-a zi și a 180-a zi ulterioară confirmării infectării cu virusul SARS-CoV-2 și care face dovada îndeplinirii acestei condiții prin intermediul certificatului de vaccinare, pe suport hârtie sau în format electronic. Sau al certificatului digital al Uniunii Europene privind COVID-19. Totodată se limitează programul de lucru cu publicul al operatorilor economici din domeniul comercializării de bunuri alimentare și nealimentare până la ora 18, cu excepția farmaciilor și a stațiilor de distribuție carburant care pot avea program non-stop. Este interzisă organizarea de evenimente private, nunți, botezuri, mese festive, în spații închise și sau deschise. Precizăm că rata incidenței cumulative COVID-19 la 1000 de locuitori în județul Mehedinți este de 8,01.